Cum? Dar unde îi duc că-l pot ca să-l ducă? Că nu e acasă. Cu zi cu noapte umblă ca gâșca bată. Nu mai are casă, nu mai are masă. El că copiii ăștia sau în vicinii, nu e a lui. Așa m-ar de el de capul lui. E acasă mea, arce-mi văd, merge. Toată ziua îmi bate. Dar unde e Nico? Mă umbli! Nu mă umbli pe tot cap, piclut fața astăzi. Mai zici ceva cât flașa. M-am flașa! Flambe de țin. Ca gura ta. Aș vrea să mă scundă. Măiște-te, câiniță, măiște-te. Viandură ca cine. Lasă ce de la mine. Mă viei, mă place de cine. Ai luat mai și o vină la poliția. Groapa s-a bătat. Ce bani? Ce tot bani? Nu să-ți fac eu bani. Cu noi e tu omor micio. Zisul ce-a făcut eu. Ce ai făcut? Tot m-a omorât. Nu, Doamne, în cazul meu, să fie tot Zisul să fac cald. Ce gardul. Gardul se are. Vecin, te aduc și-o cu Gândă-l. Ia mă blastă, mă. Bătrânul. Gardul se are. Nu mă lăcălă. Mă nu te răcălesc când mă bei. Este, mă toarnă. Toarnă, biții meu. Așa. Mai pune. Pune. Nu că străutatea. Da. Vita de cea mea. Nu face nici acasă, eu. Nu, duce-te în pătocat. Mă pătocat și să bei. Toată lumea are asta de țin, mai eu una n-am. Nici tu pâină, nici tu. Dar l-a luat de capul meu. După mâncarea. S-a rămânit. La foc. Nu, ia, că am mai dus undeva. Pentru ce te-ai rămânit? Că numai la... Pentru ce te-ai rămânit? Pentru cine, pentru vicinii, mai dus undeva. Da, Că nu știu nici de unde, musai să mă românesc, că mi-i dorită de românit. Tot să duc eu. Uceți, fai tu. În familie m-am băgat și eu cu... Doamne. Cu Francu și cu Marcu. Oh, Doamne. Oh. Că capul nu doare. Dar unde m-a fost capul? Ai luat merge o vină la... Păi ce bani? Și căldură vrei? Nu mai ia ca ne încălzăm și nu mai are nimic pe lumea. Margă avem și noi. Cum că avem plasă și bani de pierd. Tot a lăsat și s-a dus. Să zici că toșesc bogăția, numai. O, Doamne. Că fost cu sultănica. Că bogăție.